Cum se face o structură de rezistență corect în 2025? Fii cu mare băgare de seamă când îți construiești propria ta casă, mai ales la structura de rezistență. Este prima etapă pe care o ai de urmărit și de analizat. Analizează foarte bine echipele care îți vor lucra împreună cu inginerul, structurist, și ce au construit ei în spate, pentru a vedea dacă fierul l-au legat corect, pentru a vedea dacă sunt segregări pe structură și pentru a ști și a te asigura că structura ta de rezistență de acum, din 2025, va avea garanția care este mult mai îndelungată decât construcțiile de acum 50 de ani, și anume 99 de ani. Acum, în 2025, normativul de construcție a structurii de rezistență este actualizat și este mult mai complex decât acum 10-20 de ani. Și anume, casa este gândită să reziste pe o perioadă mult mai îndelungată. Spre exemplu, clasa de beton pe care noi am folosit-o este C2530. La aproape toată construcția, mai puțin partea de sub grinda de fundare. Ăsta este un beton care înainte se folosea la structuri foarte greoaie, foarte rezistente. Aproape la beton care se folosește la poduri. Cert e că acum 10 ani nu se folosea acest beton la construcția întregii case. Clasa asta de beton C2530. Iar ca și nivel de fundație, noi avem începutul construcției efective de la piciorul nostru, de unde ne aflăm acum, unde noi mai avem de pus doar parchetul și gresia, este la minus 1,30 m. Deci de la picioarele noastre în momentul de față, la minus 1,30 m, noi avem săpătură perimetrală, de jur împrejurul casei, plus aceste grinzi care se văd, ele sunt la fel, au săpătură în adâncime. Ca să fim eficienți cu fundația, noi am cumpărat un tip de cofraj special, placă galbenă, placă, să nu spunem producătorul, și am calculat împreună cu structuristul ce cofraj să cumpărăm în așa fel încât să fie egal cu grinda noastră de fundare. După ce am cofrat, noi putem folosi această structură, o putem folosi și la celelalte case, ea fiind identică. Pe lângă asta, noi am băgat și polistirenul de izolație din grinda de fundare, l-am băgat tot în cofraj și atunci am obținut izolarea termică a fundației, am obținut din faza de cofraj. Iar apoi, în zona de placă, avem o compactare foarte bună a solului, după care avem un strat de 30 de cm de piatră, pe care l-am compactat iar foarte bine, atât cu utilajele, cât și cu foarte multă apă pentru a se așeza, după care am venit cu stratul de nisip, stratul de impermeabilizare, folia specială care se pune pentru a nu intra apa, și apoi avem un polistiren foarte dens, foarte, foarte rezistent, ca și, cred că avem și pe aici bucăți pe care le folosesc băieții, cu o grosime de 15 cm, pe care am așezat un fier de 8, o plasă din aceea foarte mare cu o grosime de 8, cu găuri de 10 cm între ele, și pe care am așezat încălzirea în pardoseală, încălzire în pardoseală specială adusă din Germania pentru acest sistem nordic, rezistă să fie turnată în beton, ca și rezistență. Apoi, pe deasupra am venit cu o altă plasă pentru a evita crăpăturile și aici avem o placă impecabilă de parter, iar betonul pe care l-am folosit este unul cu piatră foarte, foarte mică, adică maximul de grosime este de 8. Este un beton foarte lichid. Tot C2530 ca și clasă de beton, și apoi am așezat-o, am nivelat-o și avem o placă de parter care are și încălzirea în pardoseală, iar cu ajutorul izolației din fundații și izolații de sub placa de parter, noi avem toată radiația de căldură, o avem direct în casă, nu încălzim solul. Vă spuneam că avem 1,5 m în jos, asta este foarte important, să ai o fundație cât mai adâncă pentru a evita zona de îngheț, adică solul poate îngheța, dar cu cât casa este într-o fundație mai adâncă, casa va fi stabilă, indiferent de cutremur, indiferent de absolut tot. Apoi, pe zona de stâlpi, după cum vedeți, avem stâlpi de 25 de cm pe 40, acolo unde este rezistență, și pe alocuri unde vedeți între cărămidă avem 25 pe 25 grosimea stâlpului. După care avem aceste grinzi de 45 de cm grosime pe 25. După care avem zona de lemn, unde în zona de lemn am folosit două tipuri de structură. Partea clasică de grinzi sunt de 15 pe 15 cm, inclusiv pana de sus este de 15 pe 15, iar apoi, fiind un parter înalt, cum rar se întâlnește în România, mai ales în zona de sud, unde zona seismică este destul de puternică, neavând placă, neavând structură de rezistență peste placă, casa se poate prăbuși, spre exemplu, dar în realitate noi inginerul structurist a calculat casa
casa cu o grindă foarte mare pentru a înălța acest parter și etaj fără o placă, fără structura de rezistență a unei plăci. Și atunci observăm aceste grinzi care sunt de 45 de centimetri pe 25. Plus structura de lemn care este formată din aceste lemne nu știu cum să le spunem, cum să vă explic pe înțelesul tuturor. De exemplu, aceste lemne sunt puse din 60 în 60 de centimetri. Ele au o adâncime de 30 de centimetri pe o grosime de 8. Apoi, sus vom observa pe toată lungimea casei, sub pana aceea de 15 cm, acel lemn pătrat pe care îl vedem sus, niște clești. Cleștii aceștia au 30 de cm adâncime pe 8 cm grosime, înălțime, să spunem pe scurt. Apoi, în zona de dormitoare, noi avem aceste grinzi care stau între parter și etaj. Avem aceste grinzi de 15 pe 15. Iar în laterale, pentru a evita să punem un alt rând de clești, adică acele lemne de sus, să le coborâm mai jos, am mers pe acei popi, care sunt pe stânga și pe dreapta și au o structură separată. Și atunci noi am creat o cameră, să-i spunem o mansardă, cu o înălțime de aproape 3 metri, la faza de final. Iar la living, pentru a evita încă o dată de a pune acești clești, ne-am consultat cu mult mai mulți structuriști decât am crezut că o să fie cazul, pentru că nu avem zona asta de casă cu parter înalt, întâlnită, și am ajuns la concluzia că cea mai bună parte, ca să evităm dublarea cleștilor de sus cu niște clești în mijlocul camerei, în mijlocul livingului care are o înălțime de 6 metri, am mers pe acei clești laterali pe care îi vedem. Ei sunt dublați și anume fiecare grindă are un clește pe stânga, un clește pe dreapta. Și atunci noi am reușit să obținem înălțimea asta. Nu are legătură cu structura de rezistență, dar ce am vrut noi să facem pentru a obține această înălțime și de ce nu se întâlnește foarte des această înălțime, este că noi avem posibilitatea să încălzim această casă, nu ne este greu să o încălzim, izolația din tavan este de 30 cm de vată și încălzirea este foarte, foarte accesibilă pentru noi. Și atunci noi am reușit să obținem ce alte case nu pot obține. Ușurința de a încălzi o casă mare, ne putem bucura de ea. Deci, per total, la capitolul fier, noi am folosit în momentul de față, în jur de 2 tone 700, adică 2760 de kilograme de fier. Fierul este de 14, de 16, de 12 și automat avem și fier de 10. La etriere am folosit fier de 8. Fierul pe care noi l-am folosit este BST 500, deci încă o dată, pentru o casă de 123 de metri, parter plus această mansardă, la capitolul fier am folosit 2 tone 700, iar la capitolul beton am folosit aproximativ 38 de metri cubi. Calculați în faza inițială și folosiți final. 38 de metri cubi, C25-30. Deci e o cantitate destul de impresionantă dacă e să privim că această casă are 123 de metri construiți. Cam asta am avut de spus. Ce recomandare aș putea să-ți fac, având în vedere cei peste 10 ani de când noi tot construim, este să fii într-o relație foarte bună cu dirigintele de șantier. La fel, dirigintele să fie într-o relație foarte bună din punct de vedere profesional cu inginerul de structură, să conlucreze, să discute între ei, astfel încât fierul pe care inginerul ți-l va distribui să fie verificat de dirigintele de șantier că a fost legat corect, că a fost fasonat corect înainte de turnare, foarte important înainte de turnare. Și acest diriginte de șantier va fi pentru tine cum este un medic sau cum este un avocat sau cum este un contabil. El va fi mâna ta dreaptă în fază de șantier. Iar dacă vrei să vii să vezi cum construim noi la Hambar Gardens, să ne vezi tehnologiile, ești binevenit, ne poți contacta oricând și noi îți vom arăta exact în timp real, pentru că avem case în faze diferite de construcție și vei vedea în timp real cum băieții noștri lucrează.